Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia pentru săptămâna ce tocmai a început, să vedem la nivel de potențial ce date putem extrage din tranzite, din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Și vă mulțumesc pentru vizionare, vă mulțumesc pentru că faceți parte din comunitate. Cei care m-au urmărit săptămâna trecută, în ultima postare, beneficiat de o informație prețioasă din punctul meu de vedere, pe care o studiez îndeaproape. Voi încerca să structurez informația pe care o am, pe care o înțeleg, să transmit. Începând cu zilele următoare, mai multe detalii despre ce am vrut să spun. Ce a vrut să spună autorul? Autorul a vrut să spună că la bază noi am fost ceva, însă între timp am devenit altceva. La bază viața a fost într-un anume fel, iar acum este la polul opus. Dar să vedem despre ce este vorba înainte de toate, la nivel general, în săptămâna ce tocmai a început. Trenulețul planetelor, care până acum au fost în Capricorn, se mută în Vărsător. Soarele intră în Vărsător, Mercur intră în Vărsător, Marte intră în Vărsător. Avem o întâlnire de gradul 100 între conjuncția dintre Saturn și Neptun la propriu pe ultima 100 de metri cu Uranus. Uranus este în acest moment în Taur, Saturn și Neptun pe ultima 100 de metri în Pești. Iar asta la nivel de energie înseamnă următorul lucru. Idei geniale, sclipire de geniu, posibilitatea să clasezi și să închizi probleme vechi, să vindeci răni vechi, să schimbi părerea. Întrucât Vărsătorul este semnul geniului, este semnul care este guvernat atât de Saturn cât și de Uranus, deci Saturn și Uranus se întâlnesc într-o conversație ambiental plăcută alături de Neptun. Putem extrage informațiile în felul următor, din punctul meu de vedere. Ce este viața pentru tine? Ce înseamnă această realitate? Pentru ce te lupți? Pentru ce te zbați? Și care ți este ție visul? Care ți este ție idealul? De ce trăiești? Cine ești tu? Dar fără a se răspunde cu nume și prenume. Cine ești tu? Marte în Vărsător te ajută să faci primii pași către un viitor mai bun. Viitor care nu există, acum îl creezi. Mercur în Vărsător te scoate de sub arhetipul Capricornului, care este un arhetip exigent, organizat, procedural corect, dar și fixist, și te duce către un orizont mai larg, către idei, lucruri și informații la care ori n-ai avut acces, ori nu aveai anterior capacitatea, timpul sau direcția potrivită să le găsești. Venus este și ea în Vărsător, în conjuncție la grad exact cu Pluton. Asta înseamnă forță, nevoie de libertate, nevoia de a face lucruri pentru tine și pentru ceilalți. Este o chemare. Atenție însă că primim fiecare dintre noi în perioada ce urmează un ultim apel și o ultimă șansă să ne reconfigurăm traseul, să evităm ca atenția noastră să fie furată, împrăștiată în lucruri sau în direcții care sunt total irelevante pentru noi, dar noi nu avem capacitatea să înțelegem cât de irelevante sunt acele lucruri pentru noi. Este o săptămână care te poate ajuta să îți înnoiești programul, să îți actualizezi programul de viață. Este un fel de ultimă încercare să faci ceea ce este corect. Corect din punct de vedere spiritual, corect din punct de vedere etic, corect din punct de vedere obiectiv. Este o săptămână pentru metacogniție. Este o săptămână pentru a te reinventa, pentru a te apuca de reconstruit identitatea. Începe în curând un nou program la nivel de colectiv. Nu bubuie nimic. Însă va fi o nouă lume, o nouă direcție în care informația va fi puterea. Bogat va fi cel care va avea informația completă. Cât mai multă informație. Este o săptămână pentru a găsi soluții. Și cu asta ar fi interesant să rămâneți. O viață nouă, așa cum am menționat deja. Poți să ai parte de un nou început proaspăt, curat, indiferent în ce stadiu al vieții tale te regăsești acum, indiferent ce povară porți pe umăr, indiferent ce gânduri ai, indiferent că ești în depresie sau nu, indiferent că ai curaj sau nu. Acum poți, momentul
0. Pot fi vești despre lucruri care cresc, poți avea succes, îți pot ieși lucrurile, se pot întâmpla extrem de multe lucruri bune. Desigur, nu cu tine privind ca spectator la viața ta, ci cu tine prin intenție acționând către acele lucruri. O amintire din trecut. Oameni din trecutul tău care se pot întoarce. Poți să te conectezi cu cineva de la locul de muncă anterior sau poți folosi experiența ta de viață de până acum pentru a crea ceea ce am menționat. Un nou viitor de acum, din momentul prezent. O a doua șansă, o ultimă șansă. O ultimă șansă pentru că este foarte greu să faci saltul pentru a spune că ceva se întâmplă în viața noastră completamente nou. Va fi o altă încercare mai degrabă decât o schimbare de 180 de grade, dar această ultimă încercare poate avea o rată de succes extrem de mare. Este o perioadă în care indicat ar fi să înveți să citești oamenii, limbajul corpului și să fii atent la faptele oamenilor din jurul tău. Este o perioadă pentru diplomație, pentru negociere sau este o perioadă în care îți poți găsi menirea, direcția, ești stăpân pe o situație, rezolvi o situație. Tu ești cel care decide. Tu ești omul care are puterea de a decide sau ultimul cuvânt într-o anume chestiune importantă. Dai și primești. O dezlegare. Asta este ceea ce aud. Iar asta înseamnă în felul următor. Ceva se desleagă. Poți descurca o situație, poți descoperi cum să plantezi noi semințe, cum să deslușești un mister, cum să rezolvi o chestiune. Poți găsi o informație prețioasă pentru că asta va conta în viitor. Cineva deține informația, cineva deține licența, cineva deține cea mai completă, să îi spunem așa, gamă de licențe, informația cea mai complexă, va fi cel care va avea puterea cea mai mare. Dai și primești, ceva se întoarce la tine, în sfârșit primești ceea ce îți dorești, din trecut, o datorie mai veche, o rană mai veche, care poate fi vindecată, încheiată, corectată, o datorie primită, o datorie achitată. Este important să închei socotelile cu vechea ta identitate. De-a lungul vieții avem mai multe identități și mai multe personalități. Pentru că evoluăm, ne schimbăm în fiecare zi. La nivel de relație, plan material și emoțional, să vedem ce ne spune energia în această frumoasă săptămână. Iar săptămâna viitoare, Neptun marchează o nouă eră, intră în semnul puternic al Berbecului, semn cardinal de foc. La nivel de relații, oho, ce frumos! Facem lucrurile să funcționeze împreună. În perioada ce urmează, dacă ai o relație deja formată, o familie deja formată, toată lumea este aliniată, este pregătită să pășească într-o nouă direcție împreună. Unii dintre voi planificați ceva împreună. Aveți un plan. Fiecare dintre noi în familie avem planuri, bifăm acolo ce avem de făcut, responsabilități, dar toată lumea are un sens comun. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă sprijiniți copiii. Alții dintre voi discutați lucid, detașat despre direcția în care vă îndreptați de acum înainte. Sunt idei, sunt planuri despre cum să faceți să vă fie bine, despre cum să faceți să fie echilibru, atât în casa voastră, în familia voastră, în relația voastră, dar și la nivel financiar. Este o perioadă pentru a face planuri sustenabile pentru viitor. Fie că investiți, fie că aveți de achitat anumite datorii, anumite credite, fiecare după caz. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, există o probabilitate, cât de mică, cât de mare, ca în perioada ce urmează, în rutina voastră, în timp ce sunteți ocupați cu gândurile,
îndreptate către locul de muncă, către viața voastră, către rutina voastră, să întâlniți pe cineva. Exact așa cum expune expresia, fiecare plic are timbrul său, intrați în rezonanță magnetică puternică, pentru că avem conjuncția dintre Venus și Pluton în Vărsător, exact cu omul potrivit pentru voi din acest moment prezent. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o negociere, despre luminarea minții, o discuție fermă, corectă, cinstită, transparentă, în sensul în care aveți nevoie de claritate pentru direcția voastră, ca și cuplu, împreună sau separat. Aici este o energie a colaborării. Aici este o energie care spune, hai să facem lucrurile să meargă bine. Așa să fie toată lumea bine. Pajul de spade, ce mesaje aduce? Sunt informații, sunt planuri, sunt idei, scântei de geniu. Hai să vedem ce facem. Toată lumea concentrată pe mai binele suprem al vostru. Avem un 8 de spade. Hai să vedem cum facem să scăpăm de această durere de cap. Hai să vedem cum facem să descurcăm această situație. Dăm ceva, la ce renunțăm, ce primim, cum facem să funcționeze lucrurile. Pentru că avem aici un mic impediment, o chestiune, un subiect tabu care trebuie dezbătut. Cartea trebuie deschisă, clarificat capitolul și apoi trecut la următorul capitol. O perioadă de tranziție și magicianul, toate lucrurile duc către reușită și către succes. Sunt foarte multe mesaje puternice, este o săptămână de impact. Ultima săptămână de dinaintea intrării lui Neptun în Berbec. Și voi vorbi despre asta separat, ce înseamnă Neptun în Berbec, ce înseamnă Saturn în Berbec, pe scurt așa ca să nu vă plictisiți, pentru că informația este multă, informația este complexă. Și 6 de spade, tranziția, mutarea, schimbarea. Schimbare de poziție, depășirea vulnerabilității, încheierea unor capitole care v-au făcut vulnerabili, încheierea unor lucruri de care vă temeați, stabilitatea și echilibrul, puterea de a merge mai departe. Este o săptămână pe zona de relații în care găsești în tine puterea de a merge mai departe, ori te aliniezi cu ceea ce vrei, toată lumea dă și primește în mod echitabil, ori fiecare dintre voi vă veți găsi răspunsurile potrivite, astfel încât să știți ce aveți de făcut de acum înainte. Cineva este deschis la o colaborare. Oamenii sunt deschiși la colaborare, fără prea mare agitație interioară, clar, scurt și la obiect. La nivel de plan material, și aici extrem de frumos, temperanța, asul de spade, 2 de cupe și nebunul. Posibilitatea să începi un nou loc de muncă, posibilitatea să începi un proiect, posibilitatea să reușești să faci ceva din ceea ce ți-ai promis, cât de mică responsabilitatea sau cât de mic acest lucru la locul tău de muncă, îl poți rezolva această provocare, poți scăpa de niște provocări. Pentru alții dintre voi, cu foarte multă bunăvoință din partea cuiva, reușiți să faceți anumite lucruri care țin de acest aspect financiar. Ori primiți ajutor din partea cuiva în cazul în care aveți nevoie de sprijin financiar, ori este vorba despre o posibilitate de a regla la nivel financiar o chestiune care anterior vă stresa și vă ținea cumva într-o stare de frică și de incertitudine, iar pentru alții dintre voi poate fi o promovare sau o hotărâre importantă despre cum să luați toată experiența voastră de până acum, cum să uniți niște date fără ca aceste date să aibă legătură între ele, pentru ca voi să faceți click cu o idee absolut genială, cu o modalitate în care să investiți, să faceți niște economii, tot ceea ce nu ați avut anterior posibilitatea sau capacitatea să faceți, se întrezărește acum la orizont. O discuție, o programare, un interviu. Pentru o poziție care poate fi de manager, pentru că aveți people skills, adică aveți capacitatea de a fi un șef bun.
Asul de bâte, un început. Un nou început în era, ce frumos, focului și a aerului. Asta înseamnă tehnologie, asta înseamnă că vă puteți actualiza aptitudinile. Fie sunt niște cursuri și găsiți timp pentru asta, fie vă vin niște idei, pentru că aveți toată încrederea că dacă depuneți acum un efort, dacă investiți acum în voi, investiția vi se întoarce. Este un fel de pregătire pentru o nouă etapă. Cursuri, diplome sau pur și simplu mintea voastră se deschide. Succes. Aici, la nivel de plan material, puteți avea succes. Și dacă nu este astăzi, acțiunile voastre din acest moment prezent vă duc către stabilitatea de care aveți nevoie sau către succesul pe care doriți să îl obțineți. Iar la nivel de plan material, emoțional, mă scuzați, gata cu compromisul, gata cu gândurile împrăștiate, gata cu lipsa de concentrare, gata cu cearta, gata cu compromisul. Ne uităm către lucruri stabile și bune. Acesta este Uranus în Taur, Jupiter în Rac sau Jupiter în Scorpion. Jupiter în Scorpion, anul 2030 va fi de mare importanță pentru unii dintre voi, sau ne gândim la anul 2018, când a fost Jupiter în Scorpion și când a început sau s-a declanșat un lanț de evenimente care v-a trasat această traiectorie pe care vă regăsiți și acum. Și puteți schimba direcția. Se poate întoarce situația, se poate schimba ceva radical în viața voastră. Sau este un moment de mare importanță în viața unora dintre voi care se declanșează acum pentru ca voi să vă schimbați direcția. Compromis sau libertate, indiferent despre ce vorbim aici. La nivel de plan medical, atenție la sistemul endocrin și glanda tiroidă, la hormoni, indiferent dacă sunteți bărbați sau femei. Pe de altă parte, atenție la tot ceea ce nu puteți digera, adică sunt fel și fel de discuții pe care le auziți, lucruri care vă stresează, de care nu vă puteți elibera, iar asta vă poate produce insomnie, în consecință vă dă peste cap întregul metabolism. 5 de spade, ce ne spune, ce eliberăm? Poate fi în sfârșit pentru unii dintre voi un copil, un nepot, în cazul în care au existat provocări pe partea aceasta până acum. O schimbare, o relocare, o vânzare de proprietate, o cumpărare. Magicianul din nou. Totul este posibil. Jupiter în Gemeni. Se încheie ceva extraordinar de important pentru unii dintre voi care a început anul trecut. Avem anii 2018, 2023, 2024, 2025. În sfârșit puteți clarifica, uite, 5 de spade, gândurile, o ceartă, conflicte. Se încheie 10 de spade și din nou un altul preot. Ce interesant este energia. Asul de monede se încheie. Sunteți în fața unui nou capitol, un nou început. Fie că vorbim despre relație, fie că vorbim despre loc de muncă, fie că vorbim despre ceva ce este de maxim interes pentru voi în acest moment. Un câștig de cauză într-o instanță poate fi o eliberare în cazul în care vorbim despre o instituție a statului, o posibilitate de însănătoșire, o remediere, o vindecare la nivel medical, ceva dă roade și crește frumos prin simplul fapt că înțelegeți voi ceva. Da, faceți click, schimbați codul realității voastre pentru că se poate. Și acum totul capătă sens, totul este mai limpede, poate fi mai limpede. O hotărâre importantă care te asigură sau îți asigură ori un venit stabil, ori îți dă ție o siguranță. Iar asta, sigur că îți dă și aripi să realizezi tot ceea ce îți dorești. Poate fi salvarea unei căsnicii sau poate fi un partaj, dar este ceva ce nu doare, ceva ce în sfârșit se întâmplă. O separare.
Dar este o separare cu sens, este o separare care te eliberează. Să vedem ce ne spun și talismanele. O nouă direcție. Un nou contract de muncă, o deplasare cu sens, un câștig, un contract, clienți noi, sau poate fi vorba despre o nouă direcție în relația ta de cuplu. Se schimbă ceva, este altceva. Altceva, te înnoiești, unii dintre voi vă înnoiți, unii dintre voi vă cumpărați ceva nou în perioada ce urmează. O anume persoană de interes, cineva important din viața voastră știe ce vrea să facă sau știe ce simte pentru voi. Știe sau în sfârșit acum înțelege, se hotărăște. Este un deznodământ bun pentru unii dintre voi pe zona de relație, iar asta vă dă siguranță. Știți voi, știe cineva drag vouă. O rană veche se încheie pentru a vă putea dezlega voi, pentru a putea merge mai departe, pentru a vă schimba identitatea, pentru a vă schimba viața. Un compliment. Cineva vă face complimente, pentru unii dintre voi aici este o persoană care vă găsește atrăgători, o persoană care este dispusă să încerce. Pentru alții dintre voi s-ar putea să se anuleze o călătorie sau să fie nevoie de o schimbare de direcție, să amânați ceva, nu vă necăjiți pentru că este tot răul spre bine. Pentru alții dintre voi este o ieșire din cotidian, se sparge gheața, este o schimbare totală, completă de direcție. Ori descoperiți ceva, iar acest lucru vă încântă extrem de tare, ori se luminează o poveste foarte veche, se încheie o poveste foarte veche, se face pace, ieșiți dintr-un conflict sau în sfârșit știți ce aveți de făcut. Totul este posibil, sunt foarte multe situații de viață aici pe care unii dintre voi le rezolvați. Te eliberezi de sub un contract, fie el de muncă, fie el de căsnicie, fie el spiritual. Te eliberezi de ceva ce te-a ținut pe loc sau te-a ținut într-o situație unde te-ai învârtit într-un cerc și nu aveai cale de ieșire. Inițialele sunt K și M, o șansă extrem de mare de reușită. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie ideea că ori salvați pe cineva, iar persoana respectivă vă rămâne profund recunoscătoare, ori este vorba despre un animal de companie, ori este vorba despre iubire necondiționată. Învățați ceva sau cineva vă apreciază la adevărata voastră valoare. Lucrurile merg ok. Alții dintre voi, atenție că sunteți deshidratați, deși beți apă. Aveți nevoie de sare, aveți nevoie de electroliți, pentru că deși beți apă, sunteți deshidratați. Și o chimie foarte puternică. Nu vă mai reține nimic. Nu vă mai reține nimic. Ori nu vă mai reține nimic să vă amintiți ceva anume, ori nu vă mai reține nimic să faceți anumite lucruri la care v-ați tot gândit. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată. Abia aștept să ne auzim cu drag și data viitoare. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim bine și sănătoși. Pa, pa!